După cum am aflat că la doamna Nadejda este apartamentul. Salut. Noi protestăm, vrem să protestăm aici, da. Și avem drept să avem niște probleme, ne plângem comportamentul poliției. Și o persoană care este disponibilă și competentă să apere drepturile noastre a cetățenilor. Vă rugăm frumos. Bună ziua. Bună ziua. Vrem să vorbim cu cineva de la minister despre comportamentul poliției de la Rășcan și de la Ciocana. Avem două cazuri revoltătoare și vrem să le relatăm, să ajungă și la ministrul Năstase. Bine, atunci să solicităm și un reprezentant din partea ministerului. Mulțumim, mulțumim. Și Oleg s-a făcut activist civic, vrea să devină membru Hyde Park. Nu mă decret, eu apăr drepturile, nu tare îmi place să apăr drepturile a cuiva, de atât că dacă noi singuri cetățeni, unul pe altul, n-a să apărăm pe cel slab om, eu împotriva violenței, împotriva și cum asta polițistul a intrat la doamna Nadejda și acum e trebuie să îmblă singură la procuratură și acolo și mai departe și să recapite drepturile. El trebuie, dacă eu ați depus cerere acolo în privință la apartament. De mulți ani, de multe ori, poliția a și scos o ordonanță de neîncepere urmăririi penale, o contestat, o e nevoie. Aici este o interesantă lege, că fratele a luat pe fratele invalid și după lege el are dreptul la două părți de cameră. Asta e cu adevărat, așa e normal. Ei, nu contează. Dacă mama a lăsat testament și împarte numai la doi frați, atunci asta e lege. Da, dar dumne ei unde? Dacă m-am lăsat la doi frați, dar eu unde? Nu, în sens că la fratele Vladimir și la sora Nadejda, celălalt frate, Petru, care cu dizabilități, acela sau Vasile trebuie să rămână în grija unuia dintre frați. Numai decât. Da. Ce? Și acum unul dintre frați l-a luat pe acela și-l ține în condiții inumane degradante, da, și încă și-a ocupat două camere din proprietatea surorii Nadejda. Asta e litigiu, asta e problema. Doamna Nadejda, când v-a chemat polițistul, dumneavoastră, el trebuie să cheme, să dea cerință la procuratură, să dea order pentru a intra cu putere în casă și să vadă în ce situație este invalidul acesta. Dar ți-a adresat la asistență socială? Da, m-am adresat. Și v-a zis dumneavoastră? Înainte ca să vină, le-au sunat și au spus că vine la noi acasă și ei s-au pregătit. L-au îmbrăcat normal și l-au pus afară, dar așa ți-l închis sub lăcată. Și da. Nu o lasă pe soră să intre să-l vadă din când în când. Numai când am venit eu cu camera, au intrat împreună și au văzut că fratele doarme pe jos. La podele. Da. Păi? Timp de iarnă era. Primăvară. Da, este video oricare să-i prezentați la asistență socială, că ei până nu i-arăți. Nu, n-avem video, nu poți intra, nu poți intra în casa, da, omului cu video. Dar prin fireastă cumva de filmat așa, ca să nu vadă nimeni sau cumva... Sau fratele să nu judecă deloc, nică. Nu judecă. Câteodată așa vorbește, dar nu cred. Eu socot că dacă există oricare plângere în privință la aceasta, ar trebui asistența socială să se apucă. Dar la doamna Violeta v-ați adresat, dumneavoastră, asistența generală pe București 53? Nu. Numai la cei de sector, de Rășcan, da? Sau unde cei de sector, ei nu răspunde cerințelor și care trebuie să se răspundă ca lucrătorul. Înseamnă că să ducem la asistența generală, asistența socială, și ei să radică și să întreabă care situație și să iei suport. Ei ar trebui să aibă interesul ca persoane cele să îi se respecte drepturile. Da, și dacă femeia semnalează că nu îi se respecte drepturile, neapărat ar trebui să intervină, să verifice. Da, dar dacă zici femeie că a verificat și a avertizat, de-am asta e mai complicat. Ei, de-am spun că normale condiții. Condițiile normale, da. Da, foarte bine. Da, dar deci ți-au ocupat două camere abuziv. Dar matal trece în o cameră, corect? Și alte două le-a ocupat fratele celălalt. Și alte două astea s-au ocupat, una al lui fratele și una al lui fratele invalid, corect? E, celălalt frate are anex, are jumate de casă. Are casă. Da, are casă alături în curte. Da, în curte. N-are acolo parte în casă. Dar dumneavoastră vă trebuiești numai decât două căi. Trebuie să fie ca conform legii, împărțit în jumate, așa cum a zis mama. Știu, dacă în testament este scris, de ce nu corespund la asta? Nu știu de ce, ea ca fratele a cerut sechestru, a obținut în instanță sechestru și de un an, în baza sechestrului, el a ocupat două camere. Dar judecatul a apărat drepturile lui. 10 ani acolo. Neponiat, nu. De 10 ani folosește cele două camere. Dar judecatul a apărat drepturile lui? Încă nu s-a pronunțat judecata, dar judecătoarea Arabagiu a emis încheiere de aplicare a sechestrului camerelui. Ce pe camere sau pe tet? A, pe tet partea matale o aplicație chestru. Ca să nu poți nici vinde, nici repara, nimic. Nimic.
deci construcția. Așa că de un an și ceva e sechestru. Nu pot spune nici partea. Da, legea administrativă nu poate să se prelungească cu ani. E care oarecare timp în care... Exact, e elizat în drepturi de atâta și timp. Și cât timp deja să judecați, doamna Nadejda, cât timp dumneavoastră vă judecați? 10 ani e imposibil așa ceva, dar unii trebuie să dați... E posibil și mai mult, Oleg. Judecată trebuie să dați... închid dosarul și apoi iar deschid, da? Da, ceva de fel. Noi ne adresăm în judecată. Așa, da, iau dreptul, da. Ei lasă în oricare hotărâre câte intrare așa, ca să facă mădechi de atât. Da, eu știu cum e fac. Este așa lege în cod administrativ, când mă judecam eu cu apartamentul, până când nu erau strânși oarecare documente, ei închideau dosarul, de pildă, dosarul administrativ are 5, cel mai puțin 3 luni, cel mai mult 5 luni este obligat să se ducă. În caz dacă de timp de 5 luni nu este primit oarecare hotărâre, sau judecata obligată să se închide, sau judecata obligată să dea oarecare răspuns. Și ei închid și spun, noi vă închidem până când nu-i rezolvat toate întrebări și când aveți toate documentele, veniți, așa-i doamna Nădejde, zic. Și mai nu aducesc. Mai respectă ei termenile, am auzit de dosare care... conform codului muncii trebuia să judece în 3 luni judicata și ele durează 3 ani, 13 ani. Judecata administrativă imposibil să aibă, să nu se închide dosarul și să-l ții cu ani. E posibil, Oleg, cu ani poate să așa, ceva, asta e nelegitiu. De ce vitul e tot așa? Oarecare judecat, chiar și penală acum, penală judecată, mai mult de un an... Așa prevede legea, așa prevede legea, dar ei ignoră prevederea legală și zic că au multe dosare sau că sunt mulți martori, multe probe, dosar complicat și durează, până amețești. Apoi dosar trebuie să fie anumit, la dânsă există poriadcă, că dacă mai ar trebui o lecție există, dar nu există. Dacă mai mult de un an reține, de pildă procesul penal, deja judecătorul trebuie să dea răspuns și poate să iei discute din salariul lui bani. Ma ta poți să începe o acțiune civilă împotriva Ministerului Justiției că dosarul se tergiversează prea mult. Dar trebuie tot un avocat de la stat sau de unde poți găsi în baza legii 87 și dai în judecată. Mă, dar ești de la Lășcanovcă, da? Da. De la Poșta Veche. Eventual vezi acum în septembrie, dacă se amână iară, abia mai în temei de mult să te duci. Dacă zici că dosarul ăsta e de ani bun și dacă ți-o pus sechestru de un an și nu se termină dosarul, ai temei să-i acționezi în judecat. Doamna Nadejda, sechestru este. Doamna Nadejda, să faci să vă întreb, în timp de 10 ani cât ați judecat, voi ați avut avocat de stat? Am avut. Dar acum aveți avocat de stat? Da. De la un ONG. Și cum îl cheamă pe dânsă? Irelevant, e nume, e avocat, are încredere în el, parcă. Aveți încredere în el? Da. Și tu ai încredere în el? Eu nu o cunosc, dar dacă are femeie încredere, asta e relevant, asta e cel mai important. Dar el ce zice? De ce așa zice? Noi trebuie să ne ducem la dânsul, la interviu de la dânsul. O mie de ani. Dăm telefonul să-l contactăm, Oleg. Da, este. Iată, vine, stai să vorbim cu om. Asta e pașnicul, da? Nu, ăsta e un om, un vizitator, dar da. Femeia și cu băiatul ăsta au probleme. Atent, Oleg, că ești la prag. Da, cine a venit? Au probleme. Sunt din prag de serviciu. Oleg, aproape peste 5 minute. Sunteți consilier al lui domnul Anastase? Nu, sunt de serviciu, la serviciu portiere interne și anticorupție. Aha. Aveți careva probleme de Da, noi protestăm împotriva la cazul care are doamna Nadejda. Eu o susțin pe dânsa că am văzut cazul ei și nu mi-e indiferent, eu sunt cetățean simplu, dar văzând că ea vin tot cu procesul, vreau și eu să-i ajut domnului. 10 ani are e problemă cu judecată și tot se închide și se deschide și se închide și se deschide. Dar după testamentul, după legea la dânsă i-a dat, e posibilitatea mama că să aibă parte două părți la apartament. Deci două părți al frații, corect?